Thomas și prietenii săi. Thomas și Gordon. Thomas e o locomotivă cu aburi care trăiește într-o gară mare de pe insula Sodor. E o locomotivă neastâmpărată, cu 6 rotițe, un coș scurt și un cazan la fel de scurt și îndesat. Thomas trage mereu vagoane pregătite să pornească la drum lung cu locomotivele mai mari. Iar când sosesc trenurile, Thomas trage vagoanele goale, lăsând locomotivele mari să se odihnească. Thomas crede că nicio locomotivă nu muncește atât de mult ca el. Îi place să le joace feste chiar și lui Gordon, cea mai mare și mândră dintre toate locomotivele. Lui Thomas îi place să-i fluiere obraznic în față. Trezește-te, leneșule, de ce nu muncești din greu ca și mine? Într-o zi, după ce a tras un rapid mare, Gordon se întoarse foarte obosit la depou. Tocmai se ducea la culcare când veni Thomas și îi spuse pe un ton obraznic: Trezește-te, leneșule, mai muncește și tu! Nu mă poți prinde! Și o luă la fugă râzând. În loc să se culce la loc, Gordon se gândi cum să se răzbune pe Thomas. Într-o dimineață, Thomas nu voia să se trezească. Mecanicul și fochistul nu-l puteau porni. Focul său se stinsese și nu avea abur suficient. Trebuia să pornească rapidul. Lumea aștepta, dar vagoanele nu erau gata. În cele din urmă, Thomas porni. Vai de mine, căscă el. Intră agitat în gară unde aștepta Gordon. Grăbește-te, spuse Gordon. Grăbește-te tu, spuse Thomas. Gordon începu să-și pună planul în aplicare. Da, spuse Gordon, așa am să fac. Și aproape înainte să se oprească vagoanele, Gordon dădu rapid cu spatele și se cuplă la tren. Urcați în vagoane, vă rog, fluieră el. De obicei, Thomas împingea trenurile mari ca să le ajute să pornească, dar întotdeauna era mai întâi decuplat. De data asta, Gordon porni atât de repede încât uitară să-l decupleze pe Thomas. Asta era șansa lui Gordon. Haideți, le pufăi Gordon vagoanelor. Trenul mergea tot mai tare, prea tare pentru Thomas. Voia să se oprească, dar nu putea. Hip, hip, stai! Repede, râse Gordon. Nu poți fugi, râseră vagoanele. Bietul Thomas nu mai mersese niciodată așa de tare. Gâfâia și îl dureau roțile, dar trebuia să continue. Nu voi mai fi niciodată același, se gândi el trist. Roțile mele vor fi uzate. În sfârșit se opriră într-o gară. Thomas fu decuplat și se simțea caragios și epuizat. Apoi se duse la o placă rotativă gândindu-se la cei care au râs de el. După aceea se retrase pe o linie secundară. Ei, micuțule Thomas, chicoti Gordon, acum știi ce înseamnă munca, nu-i așa? Bietul Thomas nu putu răspunde. Gâfâia. Se mulțumi să se retragă pufăind ca să se odihnească și să bea multă apă. Plecă acasă foarte încet și pe viitor a avut grijă să nu mai fie obraznic cu Gordon.